găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Leu, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură săptămânală, la lectura pentru ultima perioadă a lunii noiembrie, mai precis perioada cuprinsă între 24 și 30 noiembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul în Zodia Leu, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Leu. Și haideți să vedem, dragilor, care este energia voastră în această săptămână. Care este energia, dragilor mei, din Leu în săptămâna 24-30 noiembrie? Care este energia voastră? Energia, dragilor mei, din Leu. Maria cea mascată. Intrică, dramă și strălucire. Haideți să vedem despre ce ne vorbește această energie. Este o energie care cumva ceva te intrigă la o persoană pe care tu o admiri de-al minteri, dar ceva nu sună cum trebuie la respectiva persoană, ca și cum simți că parcă ar purta o mască. Sau mai putem vorbi de cineva care încearcă să intre cumva în viața ta, dar nu o face din cauza unor bârfe, a unor, nu știu, aspecte legate de invidie, poate de gelozie chiar, dar are o anumită reținere. Deci cineva care, sau voi vreți să intrați în viața cuiva, și asta poate să fie, dar anumite bârfe, anumite lucruri vă opresc. Haideți să vedem ce ne spune tarotul și ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 24-30 noiembrie. Ce vine pentru dragii mei din Leu în săptămâna 24 până pe 30 noiembrie inclusiv. Să vedem. Și avem da, haideți să vedem despre ce este vorba. Dragilor, aici mi apare un as de bâte, un as care implicit îmi vorbește de un nou început, ceea ce oferă prezentul în acest moment, doar că avem desigur acest 9 de spade, ce ar putea împiedica acest nou început. Cu acest 9 de spade, posibil o teamă, o gândire care nu prea îți dă încredere, sau poate pur și simplu ești oarecum blocat, dar nu blocat de ceva anume, ești blocat de propriile tale gânduri. Da, o anumită teamă obsesivă, o gândire care, care te împiedică într-un fel sau altul să ai parte de acest nou început. Asul de bâte despre asta ne vorbește, despre posibil un nou proiect, da, pentru că putem vorbi de viața profesională sau putem vorbi de ceva legat de viața sentimentală. Există o atracție destul de mare, există o anumită șansă, o anumită ocazie ca voi să treceți cumva la acțiune. Doar că cred eu ce vă lipsește foarte tare este un pic încrederea. Încrederea în șansele voastre, încrederea în voi. Și asta tocmai datorită unor posibil alte aspecte din viața voastră care vă cam macină și vă cam mănâncă somnul.
Tocmai de aceea parcă nici nu puteți să profitați din plin de această șansă, de acest nou început care vi se oferă în această săptămână. Care sunt gândurile voastre? Gândurile voastre sau așteptările pe care voi le aveți în această săptămână sunt legate în mare parte de partea asta emoțională, de partea asta a legăturilor, a conexiunilor. Cu acest 4 de cupe aș spune că sunteți destul de lipsiți de motivație. Sunt lucruri care vă deranjează, sunt lucruri care nu prea vă plac, dar chiar și așa, parcă nu găsiți acea motivație necesară ca voi să treceți la acțiune, ca voi să... Într-o oarecare măsură aș spune că se aseamănă destul de bine cu acest as de bâte. E ca și cum ai zice, domne, e oarecare indiferență, dar cum să spun eu, este o indiferență din lipsa motivației. Vrei să avansezi, dar parcă nu vrei să-ți asumi anumite riscuri. Și lucrul ăsta, sau încerci oarecum să ignori ce se întâmplă, ce ar putea să se întâmple important în jurul vostru. Așa, per general, aș spune că acest 4 de cupe, de fapt, îmi vorbește de o gândire destul de lipsită de esență. O gândire destul de lipsită de nu știu ce sinonim să-i mai găsesc. Parcă nimic din ce în jurul vostru nu prezintă interes. Cel puțin pentru această săptămână. De ce anume ar trebui să vă dați voi seama? Că este o șansă, încă un as, este o șansă care îți va deschide niște porți, care îți va deschide un nou drum. Și nu numai pe parte sentimentală, cât și pe parte materială. Asul de monede îmi vorbește foarte mult posibil de o anumită posesiune, de ceva relaționat cu munca, de ceva relaționat cu banii sau de ceva relaționat cu un rezultat pozitiv pentru voi sau pentru ceea ce vă interesează pe voi. Și de asta va trebui să țineți cont. Și să încercați probabil să vă eliberați de toate aceste temeri și toate aceste frici. Ce vă poate ajuta, ce vă poate sprijini? Avem steaua, o carte, un arcan foarte pozitiv, chiar și dacă ar fi fost într-o poziție negativă, nu ar fi fost atât de negativ pe cât sunt multe alte cărți. Dar ce anume te ajută pe voi? Fluiditatea în lucruri, faptul că totuși nu vă pierdeți speranța. Și faptul că, eu zic că o ieșire undeva în natură, o ieșire undeva într-o zonă de asta în care să vă limpeziți mintea vă poate ajuta, vă poate sprijini în această săptămână. Aș spune că există ceva care în mijlocul naturii undeva, care are o conexiune foarte bună cu voi și care vă ajută, sau există un loc care pe voi vă ajută să vă limpeziți mintea, să vă clarificați ideile în așa fel încât să profitați din plin de toate aceste șanse și oferte care vă apar în cale. Sau nu știu, să faceți ceva care pentru voi este benefic și vă poate sprijini, vă poate ajuta. Și acum, că tot mi-a sărit în ochi, cred că singurele sunt, într-adevăr, am așa, una, două, sunt foarte multe spade. E o chestie este un balans între a gândi, a acționa și a simți în această săptămână. Pentru că avem deopotrivă atât cupe, cât și bâte, cât și spade. E adevărat, mai puțin monede, dar pe planul ăsta al elementelor aș spune că, într-adevăr, gândurile sunt cele care vă joacă feste și acțiunea, tendința de a acționa, dar în același timp teama.
teama care vine dintr-o situație sau dintr-o experiență destul de neplăcută. Mergem mai departe și haideți să vedem cu ce vine această săptămână pentru voi. Vine cu un 10 de bâte și cu un 4 de spade. Săptămâna aceasta pentru voi, dragilor, cu acest 10 de bâte, îmi spune că e posibil ca voi, ca teama aceasta să vină din faptul că v-ați asumat mai multe lucruri decât puteți duce. Tot acest stres și toată această stare de neputință poate să provină din faptul că ați încercat să faceți mai multe lucruri deodată, ați depus un efort în plus față decât poate ar fi fost normal și unii dintre voi ați fost chiar foarte exigenți cu voi înșivă. Lucrul ăsta v-a cam doborât și e posibil ca în această săptămână să vă resimțiți. Mai ales dacă vorbim de muncă, da, o muncă dusă la extrem, se apropie și decembrie, în care toată lumea vrea să aibă bănuți, să se poată bucura de sărbătorile de iarnă, iar lucrul ăsta face ca mulți dintre noi să dăm mai mult decât putem noi duce sau să încercăm să facem cât mai mult pentru a avea bănuții necesari și astfel să ne putem bucura, desigur, fiecare în măsura în care poate de aceste sărbători care sunt unice în an. Dar lucrul ăsta, mare atenție, că vă poate duce la epuizare. Cu acest 4 de spade, cel puțin la finalul acestei perioade, vă veți simți foarte obosiți, poate chiar cu mici dureri, poate de spate, de stomac, din cauza stresului, posibil, sau pur și simplu cu o stare, o energie foarte, foarte scăzută, tocmai din cauza acestei supra-solicitări pe care voi o puneți pe voi în ideea de a face cât mai mult, în ideea de a aduce la îndeplinire mai multe lucruri. Probabil că și din această cauză apare aici această carte care îmi vorbește de ce te poate ajuta și apare un lucru, un loc, ceva care pe voi să vă reîncarce oarecum bateriile sau cel puțin să vă ajute să depășiți această perioadă din această săptămână, când într-adevăr sunteți un pic supra-solicitați. Iar supra-solicitarea se vede atât la nivel fizic cât și la nivel mental. Haideți să vedem și ce mesaj are pădurea mistică pentru voi, dragilor din Leu, în săptămâna 24-30 noiembrie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Leu, săptămâna 24-30 noiembrie. Să vedem ce avem. Începutul. Este încă timp să ajustezi, să potrivești un nou început. Simte viața cum înflorește liber prin toată ființa ta și toate visele pot deveni realitate într-un potențial creativ sau într-un nou început. Este, bun, eu am făcut o traducere motamo așa, dar ne vorbește foarte mult, cum bine am văzut, avem doi ași importanți. Unul sunt cărțile practic cele mai pozitive dintre arcanele mici, care ne vorbește de acțiune și ne vorbește de parte materială. Deci două începuturi foarte promițătoare pentru voi, dragilor. Iar tocmai acest mesaj care vine spune că încă este timp să repornești motoarele, încă este timp să poți profita de aceste noi șanse care apar la orizont și în felul ăsta să simți așa că să simți din nou energia curgând prin voi. Sunt niște șanse care pe voi vă pot ajuta să vă îndepliniți anumite deziderate, anumite țeluri, anumite planuri, proiecte, da, ca ele să devină reale, să devină realitate
Și în afară de acest lucru, fiecare nou început care vine în viața fiecăruia dintre noi până la urmă, sunt noi experiențe care ne îmbunătățesc, ne îmbogățesc viața și aduc cu sine lucruri noi. Chiar dacă, ca fiecare lucru nou, da, nu știi la ce să te aștepți, dar faptul că ele vin, șansele astea vin în viețile noastre tocmai ca să schimbe ceva. Desigur, depinde și de noi, nu? Trecem dincolo de o poartă, da? La care nu știm ce ne așteaptă, dar atâta timp cât suntem canalizați pe ce avem de făcut, atunci șansele de a le îndeplini cresc foarte mult. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență ca de fiecare dată. Vă mulțumesc tuturor pentru like-uri, mesaje, distribuiri, faptului că vă abonați, le urez bun venit noilor abonați. Și, desigur, nu uitați, cei care încă nu ați făcut-o, încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și dacă doriți să mai vedeți acest gen de lecturi și felul în care eu le interpretez, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit și, desigur, nu uitați de clopoțel, activați-l, da, este și el de asemenea gratuit, nu costă nimic. În momentul în care eu fac publicații noi, el vă va notifica cu privire la acest lucru, în așa fel încât voi să nu pierdeți nicio lectură. Până la lecturile pentru luna decembrie, pe care le voi pregăti pentru voi, eu vă doresc o săptămână, o ultimă săptămână de noiembrie, cu cât mai multă claritate în gânduri, cu cât mai multă lumină și căldură în suflete și de asemenea în minte. Așa că până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, numai bine și desigur să fiți iubiți, dragii mei.